Cea mai performantă dintre grupele Centrului Juvenil de la Politehnica, cea de junior 2003, a început pregătirea de iarnă. Echipa a terminat pe locul întâi turul din seria 7 a campionatului național de junior B. În cele 8 etape, băieții antrenați de Iulian Prodana nu au cunoscut gustul înfrângerii. Au terminat un singur meci la egalitate și au 4 puncte avans față de locul 2, CSS Caran Sebeș. Albioleții au marcat numai puțin de 44 de goluri, adică o medie de 5,5 pe meci. Celelalte echipe timișene sunt clasate astfel: CSS Lugoj locul 4, ACS Poli locul 6, Ripensia locul 7. În serie sunt 9 echipe, iar pe ultimele două poziții se află două formații din județul Hunedoara, CFR Simeria și Dacia Orăștie, cu câte un singur punct.